Vărsătorii mei frumoși, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna noiembrie. Etalare generală, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Vărsător. Și țin să vă anunț că nu vom mai face crucea celtică, voi scoate o singură carte, o vom clarifica cu alte cărți din tarot, iar de aici vom scoate provocarea și surpriza. Da, de ce am făcut aceste schimbări? Pentru că am nevoie neapărat să mă organizez, să fac etalări scurte, pentru că după cum vedeți, am întârziat. Motivul este pentru că am avut o grămadă de treabă în casă la mine și eu, că trebuie să facem și pe la noi pe acasă treabă. Și în al doilea rând m-am apucat de o lucrare stomatologică care va dura probabil vreun an de zile. Și am zile în care nu pot să vocalizez, zile la rând, am stat 3 zile fără să pot vocaliza, fără a putea vocaliza în condiții, așa că va trebui să mă autoeduc în legătură cu etalările, să le fac scurte. Nu mai pierdem timpul, trecem la treabă, să vedem energia lunii noiembrie pentru voi, pentru vărsători. Energia lunii noiembrie. Nu vrea să sară, o vom lăsa să iasă singură, bineînțeles. Sunteți a treia zodie la care întârzie să apară mesajul. Ok, acum a vrut. Tu poți, ți se spune foarte tare mesajul pe luna noiembrie pentru voi. Dragă vărsător, indiferent ce ai de făcut în această perioadă, crede în tine. Tu poți. Avem pace. Aruncă-ți costumul de Spider-Man, da? Sau de Superman la gunoi. Nu mai încerca să salvezi pe nimeni. Fă lucruri doar. Nu știu dacă neapărat să salvezi pe cineva, ce e vorba despre a nu mai face pe supereroul. Nu ești un supererou, chiar dacă tu crezi. Vărsătorul vine de pe altă planetă. Chiar dacă tu crezi că poți să duci întreaga planetă, nu e așa. Stai cu minte, vezi de treaba ta, tu poți pentru tine. Fă pentru tine anumite lucruri. Rezolvă-ți problemele pe care le ai tu, nu pe care le au alții. Mesajul este cel care este. Nu știu de ce mi iese așa, nu știu cine are nevoie să audă acest mesaj, însă hai să clarificăm, să vedem mai profund despre ce vorbește. La ce se referă tu poți? 7 de spade. În primul rând, tu poți să renunți la acele măști. Mulți dintre noi ne punem măști, dragii mei, și eu îi empatizez foarte mult cu vărsătorul, pentru că eu am vărsătorul pe casa 1, ca și cum aș fi ascendent, ca și cum, da? Așa că am multe de văzut cu vărsătorul și știu, empatizez cu voi. De multe ori ne punem măști, nu neapărat pentru a fi pe placul celorlalți, ci pentru a evita. Pentru că 7 de spade dă bir cu fugiții, da? El face lucruri cumva în umbră și aici e vorba despre pentru a evita anumite confruntări, de ce nu? Probabil că îți pui, nu știu, o măscuță. Poate fi vorba despre autosabotaj. Tu poți să scapi de măștile alea, tu poți să scapi de sabotori din jurul tău, de mincinoși, poți să scapi de minciunile din capul tău, poți să scapi de multe alte măscuțe sau alte motive pentru care eviți anumite discuții, da, conversații. Ui, avem o carte întoarsă, acum am văzut-o, ok. Dacă e întoarsă, s-a întors între timp și a vrut să ne arate ceva. Cavaler de spade, tu poți să fii mai aspru, tu poți să fii mai rău, rău între ghilimele, să ne înțelegem, da? Nu vorbim despre violență, nu vorbim despre atac, da? Atac gratuit la persoane, vorbim despre a te proteja, a te apăra, tu poți. Lasă
autosabotarea că nu are sens. E despre tine. Luptă pentru tine, luptă pentru ca tu să fii bine. Lasă-i pe ceilalți în pace. Vărsătorul este zodia care se ocupă de rețele umane, rețele ONG-uri, rețele, nu știu, habar n-am, sociale, rețele de prietenii, rețele de tot felul. Așadar, vărsătorul este de foarte multe ori centrat mult mai mult pe restul lumii să facă lucruri împreună sau pentru alții decât să facă pentru propria sa persoană. Mare grijă la acest aspect, încercați să vă echilibrați. Avem paj de spade, multe spade, foarte tipic vărsătorului. Este despre a învăța. Tu trebuie să înveți. Trebuie să înveți să lupți pentru tine. Nu știi să lupți pentru tine. Da? De multe ori, vărsătorul este acuzat de egoism. 7 de spade poate fi o energie de egoism. Însă vărsătorul nu este egoist. Din contră, da, el e foarte detașat. Trebuie să înțelegem că energia vărsătorului nu este de răceală, este de capabilitate de a sta detașat de poveste, cu toate că el împlinește în același timp rolul de a forma rețele. Știu că e complicat de explicat, însă vărsătorii înțeleg lucrul ăsta, pentru că ei sunt ceea ce eu am remarcat în momentul ăsta. Însă vărsătorul trebuie să învețe să fie el însuși, indiferent că să învețe să lupte pentru el, pardon, am vrut să zic, nu să fie el însuși, că vărsătorul este în general el însuși. Singurul defect este când se pierde doar în acele rețele. Însă aici vorba despre a învăța să lupți pentru propriile tale interese, nu doar pentru interesele celorlalți. Asta e mesajul. Sper că a rămas înțeles. Nebunul, o nouă cale, o nouă șansă, ca și cum viața îți dă o nouă șansă în luna noiembrie în care să te înarmezi până în dinți și să lupți pentru tine. Ok? Cu curaj, cu tupeu, 9 de bâte, să-ți înfrunți toate barierele alea de neîncredere. Aici există foarte multă neîncredere. Nu știu dacă neîncrederea este în tine sau în viață sau în alte persoane, nu contează. Neîncrederea că ești puternic, ca și cum aici ca și cum mesajul e nu pot, însă este ceea ce tu simți că nu poți să treci, să faci lucrurile astea despre care vorbeam, însă noule de bâte spune, ba da, tu chiar dacă crezi că nu poți, mai poți. Și aici ți se spune, tu poți, așa că bagă-ți mințile în cap, cu iubire vă zic, dragii mei, da? Bagă-ți mințile în cap că poți. Hai să vedem ultima carte, 4 de monede, dă drumul. Ce ții acolo în tine tu? De ce te agăți? De ce sau de cine te agăți? De ce scuze te agăți? Că poate te agăți de scuze, nu de o persoană sau de alte, nu știu. Ce motive cauți tu pentru care să insiști să spui că tu nu poți? Nu pot să o iau de la zero, nu pot să plec în altă parte, nu pot să am tupeu, nu pot să am, nu știu, nu pot să fiu mai curajos. De ce te agăți de toate aceste lucruri? Aici e vorba despre, ba da, dă drumul la toate lucrurile astea, înarmează-te până în dinți cu acel tupeu, curaj despre care vorbeam, pentru că trebuie să înveți să lupți pentru tine, atât. Luptă pentru interesele tale. Bagă-ți bine în cap chestia asta și începe din această lună, chiar dacă încă mai simți bariere în care zici, eu nu pot să renunț la aia, ok, nicio problemă, stai o leacă, da? Șezi blând, cum zic eu, așează-te frumos la tine acasă, meditează un pic și vezi cât de multe ai de pierdut, pentru că aici e zona noastră de confort. 4 de monede ne arată lucrurile de care ne agățăm doar pentru că ne este frică de nou, da?
Și mie mi-e frică de nou. Și ție și multor altor persoane. E normal. E normal ca subconștientul nostru să caute zona de confort. Ideea este că, indiferent că ți-e frică, renunță la a mai spune nu pot. Fă doar pași mărunți și întreabă-te, oare cât de mult am de pierdut dacă prind tupeu? Oare cât de mult am de pierdut dacă lupt pentru interesele mele? Vei vedea că dacă ar fi, dar niciodată n-avem de pierdut. Niciodată. Atunci când luptăm pentru noi și pentru binele nostru, ca să ne înțelegem, nu călcând pe cadavre și înfundându-l, îngropându-l pe altul, da? Deci nu e despre asta, este despre acel mă gândesc la mine pentru că este corect și fac lucrurile corect și față de ceilalți. Nu pisez pe nimeni pe cap, da? A fost o amestecătură între spaniolă și română. Nu calc pe cap pe nimeni, da? Așadar, dragii mei, întreabă-te, stai puțin, da? Șezi blând cu tine și întreabă-te cât crezi tu. Cercetează, dacă vrei. Cercetează și vezi cât de mult crezi tu că ai de pierdut. Ca să vezi realitatea de fapt. Vei descoperi că nu ai de pierdut atât de mult cât ai crezut tu sau cât crezi tu. La capătul cărților avem 6 de spade. 6 de spade este o carte de depășire a unor situații complicate din viața ta. Hai să vedem. Trecem la provocare. Care este provocarea lunii noiembrie pentru vărsători? Avem riscă-te. Este o provocare care are nevoie de un risc. Avem nebunul aici, imaginea nebunului aduce risc. Ideea este că nu e vorba despre un risc tâmpit, adică să te arunci cu capul înainte în ceva anume sau într-o misiune anume, ci pur și simplu trebuie să ai ești provocat să rămâi în această energie de conștientizare că de ce nu? Ca și cum, de ce să nu mă risc să încep să lupt pentru mine? De ce să nu mă risc să încep să caut și să înțeleg cât de mult aș putea să pierd dacă fac acest lucru, da? E ca și cum ți se spune, încearcă încet să faci acest proces pentru a vedea că de fapt nu e chiar așa de periculos cumva, da? Ia uite ce ți aduce împărăteasa. Deci asta te face să fii mult mai respectat, îmi vine să spun. Tu te vei simți foarte bine cu tine însuți. Îți vei recupera într-un fel sau altul puterea personală. Împărăteasa înseamnă putere personală. Hai să mai vedem o carte. Și 10 de cupe. Dragii mei, ce să zic? Satisfacție. Ca și cum până și familia o să fie mândră de tine. Nu știu ce vrea de fapt, la ce se referă. Fiecare dintre voi trebuie să știți ce vrea acest mesaj să vă spună. Însă, indiferent că provocarea pare că este una care să te ațâțe, hai să zicem așa, nu știu, poate că vine o ațățare din exterior care te provoacă și îți zice, băi, da, băga și piciorul, ia uite mă ce stau eu ca fraier aici să mă mintă toată lumea, să mă manipuleze, să mă bla bla bla. Ia stai că iau eu taurul de coarne cu tupeu și mă răzvrătesc într-un fel sau altul și eu, da? De-aia ți se spune, ești provocat să te riști să fii mai al dracului un pic, așa îmi vine, o iubire, da? Așa că, dragii mei, aici îți vei recupera puterea personală și mândria și inclusiv, insist să simt chestia asta, inclusiv familia va fi mândră de tine, wow, da. Hai să vedem surpriza, că văd că are grabă să iasă. Bun. Surpriza pentru voi, toți suntem praf de stele. Nu știu ce vrea să ne spună asta. Voi
Cel mai bine, vărsătorul cunoaște cel mai bine acest aspect. Vărsătorul, cum vine din alt univers, vărsătorul știe foarte bine că suntem toți la fel, venim din același loc, da? Cumva. Avem o energie pe care care este similară în noi, într-un fel sau altul, da? Conținem același praf de stele. Hai să vedem la ce se referă. Ca surpriză, poate fi, atenție, pentru unii dintre voi pot fi anumite mesaje din alte dimensiuni, de ce nu? Dar acum nu vorbim de cai verzi pe pereți. Când vorbim despre mesaje din alte dimensiuni, vorbim despre vise revelatorii, nu premonitorii, revelatorii. Îți vor revela ceva, acele vise. Semnale care ți se vor arăta, nu știu dacă este vorba despre numere pe care le vezi repetate sau repetitive, nu știu dacă este vorba despre orice altă chestie, da? Sincronicități într-un fel sau altul aici. Faptul că mesajul spune toți suntem praf de stele nu are legătură neapărat cu ceea ce am spus, dar are legătură cu universul vast în care are, mie, cel puțin mie, bine, au fost, hai să spunem așa, cercetări care confirmă faptul că universul arată ca și cum ar fi sistemul nostru neuronal, așadar. Da? Vorbim despre suntem făcuți din același praf ca și universul, din aceleași conexiuni care se întâmplă în eter, același lucru se întâmplă și în capul nostru. Când vorbim despre surpriză și ne dăm seama, ok, dacă eu am anumite gânduri care se întâmplă cu o repeziciune impresionantă în capul meu și nu le înțeleg și câteodată parcă mă scurt-circuitez mental, ia-ți o pauză și întreabă-te. Sau, nu știu dacă trebuie să te întrebi, trebuie să te oprești, îmi vine să spun. Oprește-te și vezi despre ce era vorba în gândurile alea când s-a făcut scurt-circuitul. Pare că n-are noimă ce spun, dar cu siguranță veți înțelege. Un as de bâte a sărit aici. Din nou vorbim despre un nou început. Aici surpriza pentru voi în luna noiembrie poate fi vorba despre un scurt circuit mental sau a unor idei ca să vă facă atenți. Din nou vorbim despre o energie de foc, o energie de atitudine, o energie de nou început, o energie de, nu știu, nu aș vrea neapărat, nu mă duc către proiecte, mă duc către energie, da? O energie instinctivă, impulsivă poate fi, te duce acolo, da? Surpriza poate fi acel scurt circuit despre care vorbeam. Ca să te facă atent, să-ți iei o pauză din când în când și să vezi și să înțelegi ce potență, wow, ce frumos vine mesajul, ce potență trece prin tine, prin capul tău. Tu ești, dragă vărsător, tu ești fulgerul care se întâmplă în cer. În tine se fac foarte multe descărcări din univers. Descărcări de idei, descărcări de inspirație. Nu știi de unde vin. Ascultă-le, analizează-le. Nu sta să te agăți de lumea materială sau de fricile
că mama am foarte mult de pierdut dacă aș da drumul, situația este ea și nu aș lua-o de la zero sau n-aș fi mai bătăios pentru mine. Aș spune să rumegi un pic aceste mesaje pentru că mie mi se par minunate. Poate îți face un click pe undeva în viața ta. Nu pot să spun altceva. Foarte tare mesajele pentru voi. Nu mai am altceva, dragii mei. Poate că aici vrea să ne spună că tu ești un supererou și habar n-ai. Sau nu accepti. Da. Nu mai am altceva. Vă pup, vă iubesc, dragii mei. Ne vedem data viitoare. Ciao!